Voluntarii de la Paraclisul Catedralei Naționale au invitat ieri mai multe coafeze pentru a le prezenta copiilor înscriși în campania Ajutor pentru Elevi, cerințele necesare obținerii atestatului de hairstylist, câteva dintre secretele meseriei și varietatea de ustensile pe care profesioniștii din domeniu le utilizează în această meserie. La acțiune au participat 25 de copii din localitățile Moravlăsiei, județul Ilfov și Bâra, județul Prahova. Evenimentul a fost organizat la Centrul Social Sfântul Gheorghe al parohiei Moara Săracă din județul Ilfov. De data aceasta, acești copii au posibilitatea de a se întâlni mult mai des împreună, de a socializa nu numai copiii de la noi, ci și copiii din alte parohii incluse în acest proiect. Mai mult decât atât, au posibilitatea de a participa la activități pe care orice copil, nu neapărat din familii mai puțin avute, să zicem așa, și l-ar dori sau ar fi foarte bucuros să participe la ele. Bună oară! Au fost copiii noștri la Muzeul de Istorie Naturală Grigore Antipa. Au vizitat recent un mare importator de vehicule de mare tonaj, care de asemenea asigură și serviciul, care l-a făcut o prezentare și le-a dat o opțiune de dezvoltare pentru ce vor face atunci când vor fi mari. Au luat parte la întâlniri cu specialiști din diferite domenii care au fost aduși de voluntarii de la Paraclisul Catedralei Naționale. De asemenea, iată, astăzi au avut parte de o activitate de asemenea inedită. Băieții au fost tunși, iar fetele au beneficiat de împletituri. Pentru mine a fost o bucurie mare și sunt onorată că particip alături de marea echipă de la Paraclisul Catedralei Mântuirii Neamului la o acțiune de binefacere. De data asta a fost pentru copii și mă bucur tare că am putut și eu să particip. Copiii au fost fascinați de acest domeniu? Am vorbit cu ei și, bine, na, sunt încântați că își aranjează părul și se simt bine și au petrecut o după-amiază frumoasă, au primit dulciuri și chiar trei dintre ei sunt interesați să meargă la cursuri, să învețe să tundă și să coafeze părul. Și m-am bucurat și îmi doresc să reușim să punem la cale și să dezvoltăm planul ăsta frumos și pentru cei care sunt mai mărișori și pot învăța o meserie frumoasă. Pentru mine este cea mai frumoasă meserie din lume, pentru că asta e talentul pe care mi l-a dat mie Dumnezeu și îl fac cu toată dragostea și mă silesc să-l lucrez și să-l înmulțesc. La final, copiii au primit daruri din partea voluntarilor Paraclisului Catedralei Naționale. E o activitate care a adus plus valoare copiilor înscriși în acest proiect. Asta pentru că au obținut informații noi, în special despre cum pot deveni hairstyliști. Și ceea ce m-a bucurat cel mai mult este faptul că câțiva copii dintre ei chiar își doresc să profeseze în acest domeniu. Un lucru foarte benefic pentru aceștia este faptul că cu sprijinul acestei echipe de hairstyliști ei pot urma un curs de 6 luni de zile, după care pot profesa în domeniu. Este foarte important, mai ales pentru copiii din mediul rural, mai ales pentru unii copii care nu au posibilitatea aceasta de a ieși din într-un mediu poate neprielnic și să poată să învețe o meserie. În cadrul campaniei Ajutor pentru Elevi sunt înscriși 40 de copii din județele Ilfov și Prahova, care pe parcursul unui an beneficiază de sprijinul voluntarilor în ceea ce privește accesul la educație, prin oferirea celor necesare desfășurării activităților școlare, de la consiliere psihologică și psihoterapie, până la ghiozdane, rechizite, îmbrăcăminte și încălțăminte.